pace, dreptate și bine. Un obicei de iarnă, colindătorii. Suntem deja dincolo de Moș Nicolae. Mai un hop și gata-i școala. Geaba proful de română cearcă să spună o poveste fascinantă. Cică pe timpuri a fost odată... De pomană. Sunetul apropierii lui Moș Crăciun îi acoperă vocea cu totul. Ho, ho, ho! Vine renul, cu ninsoarea și vacanța! De pomană își bate gura ca la fasole drăguța profesoră de economie. Cine are nevoie de așa ceva când sacul cu cadouri al lui Moș Crăciun parcă deja zângăne la ușă? Mozart! Beethoven! V-am pregătit azi flaute fermecate, odele bucuriei, păstrăvi rapizi ca visele. In einem Bächlein hell, da schoss in froher Eil die launische Forelle vorüber wie ein Pfeil. Murmură ca în transă proful tinerel și bine clădit de muzică. Dar cine să-l mai asculte? Când răsună în același timp O Tannenbaum, Merry Christmas și Sculați, boieri, nu dormiți. Sculați, sculați, boieri mai, zorilor de ziua. Și boierii de elevi nu dorm. Gândul le zboară la cadoul de acasă, care începe să se înfiripe. Proful de mate se strofocă să deseneze patrulatere. Azi o să vă vorbesc despre patrulaterul neregulat. Numiți colțurile sale A, B, C, D. Ce ciudat însă, colțurile primesc, de fapt, aceste litere M, O, Ș, U. Moșu, nemai vorbind că mâna lui, nu știu cum, sare din realizarea unui patrulater într-o schemă de brad. Măi. Și uite ce se întâmplă la chimie. Oare cât îmi mai răcesc gura cu voi, zice profesoara de chimie. De ce nu știți încă? Ce sunt sărurile? Adică o combinație între un acid și o bază. Fetele de la Uman aveau deja dus gândul la parfumul Chanel pe care și l-au dorit tot anul. Hei, ce stați? Vasile, tu nu ai ce căuta aici, fără echipament, dar restul, dați-i drumul la o miuță în sală. Băieții, în schimb, azi la ora de sport, nici că au chef să se atingă de vreo minge. Rumegă un viitor party colosal. Când s-or da de Crăciun, cadouri grăma pe consolele de PS5 și Xbox. Ce mai? Profesorii albesc văzând cu ochii, tot dând să spună lecția, dar pe gură les globulețe, betele, mici cadouri. Se resemnează și dispar din peisaj. Unul dintre ei ajunge acasă la prânz, nemulțumit că nici n-a știut să fie în ton de sărbătoare cu elevii, nici n-a mai apucat să-și turuie lecție, nici mărețele gânduri despre politică, despre cărți, despre visare, nu și le-a comunicat. A vorbit unor elevi cu pereți în urechi, unor ochi albiți de drogul Crăciunului, unor fețe înțepenite în reverii cu fundă. Acum, proful cu pricina și-a lăsat deoparte mărețele idealuri și gânduri ce-or fi fost și așteaptă cu bucurie ceva colindători la ușa sa. Stă la bloc, într-un cartier mărginaș bucureștean, cu o ușă modernă la intrare, echipată de bună seamă cu 100 de încuietori, ca toate de pe scara sa. Și se gândește că imediat vor veni din abundență urătorii. Pe vremea mea erau și câte 3-4 echipe deodată pe scară. Trebuia să ai o adevărată strategie de urat. Coborai de la ultimul etaj, dacă te aveai bine cu celelalte echipe, și atunci îi așteptai pe ei de la etajele de mai jos să termine. De nu te împăcai cu ceilalți sau nu-i cunoșteai, te duceai direct la ușile pricopsiților, darnicilor, doar la naiba, îi marcasei din anii trecuți, îi evitai, evident, știind ce le poate pielea, la fel de bine, și pe scârțarii, ori pe nesimțiții, care nu deschideau și pândeau de după vizor. Orele însă trec.
e de 6, apoi de 7, trece și 8. Uf, e aproape 9 și nimeni nu sună. La fiecare oră proful mai adăugase ceva pentru răsplata de după urare. Portocale, mere, banane, 10 lei, apoi 50. Pentru fiecare colindător, un fular roșu, o căciuliță cu moț, un joc de PS5 God War of Ragnarok. My story doesn't end hiding in these woods. I will not allow you to pick a fight with gods. I don't want to fight anyone. Ori altul, FIFA 23, pentru băieți. Well, you're seeing Hypermotion 2 in action. More animation. Iar pentru fete, Just Dance 2023, ori Kena Bridge of Spirit. Feel the energy of the mountain. Cu toate astea, nimeni n-a sunat. La știri, încă de la prânz, se transmitea că există, într-unul din blocurile bucureștene, un ucigaș de copii. Niciun părinte de spaimă nu și-a mai lăsat pe cel mic să umble la Arad. Da, stai pe acasă, drace, ce avem nevoie noi de pomana vecinilor? Mai bine fă-ți lecțiile pentru vacanță. Ah, ce bine o fi sunat, asta puștimii nu sunt doar cele mai plăcute îndemnuri. Și pe urmă te poți distra pe cinste la desene. Aproape de 9 se aude o bătaie ușoară în ușă. Din vizor se văd două fetițe, au în jur de 5 ani, probabil gemene, îmbrăcate foarte sărăcăcios. Abia li se aud glășcioarele și sunt înghețate tun. Au muci la nas și o lăcrămioară înghețată sub gene. Ce-i cu voi, zânelor? Întreabă profesorul. Primiți, nene, cu moș ajunul? Susură cele două colindătoare. Vă rog, de când vă așteptam? Încântat, proful deschide ușa larg și le ascultă cântecelul întretăiat de suspine. Ba își trag mucii. Sătul însă de așteptare, proful nu le mai întreabă ce-i cu ele, de ce sunt și înghețate și bâzâietoare. În schimb, le dă tot muntele de cadouri pregătit pentru toți urătorii, de nu mai veniseră. Fiecare fetiță pleacă încărcată cu câte 2 sacoșe. Acum zâmbesc, bucuroase. Wow, ce frumos miros portocalele astea! Eu nu mai vreau să le iau de lângă nas, spune una dintre ele. Să mai veniți și mâine, le strigă cu tristețe proful fetițelor, alergânde spre un alt etaj. Mulțumim, se aude ca un ecou tot mai estompat răspunsul lor. Apoi profesorul închide ușa și se duce la masă. Dă drumul la știri. În prime time, tocmai se anunță că a circulat o informație greșită a Ministerului de Interne. Un reporter incorect trăsese cu urechea la conversația 2 polițiști aflați lângă sediul Ministerului de Interne despre noul suspect, un viclean tăitor de gulii. El însă înțelesese că fusese vorba de un ucigaș de copii, gulii, pe acolo. Transmisese repede informația, celelalte televiziuni nu mai verificaseră, dar o expediaseră la rândul lor, în spațiul public. În fine, canalul TV spunea că l-a dat afară pe reporterul neglijent. Își cerea scuze prin intermediul șpicheriței pentru dezinformare. Dar seara trecuse și copiii rămăseseră în case de spaima ucigașului. Acum glumeau pe canalele de socializare. Cum se numește băiețelul gulie? Guliu? Normal. Până la anul, însă, cu siguranță, telespectatorii vor mai fi speriați de 100 de știri despre tot felul de oameni răi cu copii. Și mai ales, ce nenorocire după vacanță. Cine va mai putea opri turuiala profilor?